Bă, băieți, și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. În acest episod de Minecraft ne vom juca Hide and Seek, pentru că v-a plăcut foarte mult episodul anterior. Am strâns 6 like-uri și o grămadă de vizionări. Și poate vă întrebați ce cu episodul acesta. Nu trebuia să postez epoca titanilor? Păi bă, băieți, am văzut că nu este susținerea așa mare și am zis că o să postăm epoca minerilor, dar nu în fiecare zi. O să postăm mai rar. Ok, Africa Mava Pripyat. Ok, o să ne facem un bookshelf ca de fiecare dată. Nu știu că nu am mai făcut bookshelf. În episodul anterior, parcă. Și da, nu uitați, dacă vă place, apăsați și voi pe butonașul de like să strângem acolo cât mai multe de vizionări, de abonări și de like-uri. Ok, cred că mi-am făcut intro-ul destul de bine. Dați-mi o notă în comentarii, puteți face asta și prin like-uri. Știu, mă va Pripyat. Da. Și din păcate nu prea place, dar na, ce să fac. Cum să mă duc ca un bou și pot să mor. Nice. Nice. Hai. Brothers. Nu, du-te pe aici. Pe aici. O să stau aici. Știu că nu o să stau aici. Ok. Vreau să plec. Seeker-ul e acolo. Ok, o să merg în partea asta repede să nu ne vadă, că n-am chef să mor din prima. Serios, pe bune. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh. Mă urmăresc pe Seeker, am înțeles. E o scară acolo. Please, dați-mi ea. Asta e FK. O să mă duc aici și o sar și... Dai. O să-i împing de aici, fiți atenți. Așa stau tot aici, nu pasă. Nu las. Deci nu las pe ăsta. Ok, nu las. Sabia. Ce mai... Nu las. Împinge, bro, și tu. Ăla n-are cum să urce altul decât pe aici. Ok. Ăla a plecat. Ăla n-a renunțat. Omul. Că vrea... Ok, bro. Stăm amândoi aici și împingem, da? Hai, let's go. Haideți, bro. Mai veniți, bă, sărăntocilor. Vă e frică. Dă-i. Nu lași. Shut the fuck up. N-ai ce căuta aici, bro. Mă, nenorocit. Bă, stai că pe mine mă cam nenorocit, băiatul. Deci dacă o să câștigăm așa, săracul player, cred că l-am terorizat. Ok, fugi. Da, era prea fain să câștigăm așa. Salut. Nu o să mor. Nu. Încarcă-te viață. Nu. Nu, mă duc înapoi. De ce mă duc înapoi? Nu, că nu vreau să mor. Nu. Nu vreau. Nu. Bro, nu, că ăsta e meciul meu.
Dă-te, prostule. Aolo, Doamne, ce navi! Alerg toată mapa, nu! Ăsta e cel mai troll meci pe care l-am avut vreodată, nu! Deci dacă mă omoară vreunul, fuck it. Nu, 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 nu! Nu, mai am 2 inimi, mai am 2 inimi. 3, 2, 1. Bine! Nu pot să cred că am câștigat meciul ăsta. Deci nu pot să cred că am câștigat meciul ăsta. Du-te, frate, cel mai troll meci. Nu pot să cred, i-am împins de acolo, am alergat după ei. Oh my god. Mi-am găsit un nou meci, deci nu mai pot, bă, fraților, băieți. Spuneți-mi voi dacă ăsta n-a fost cel mai troll meci și plin de aventură și de oh my god. Și tot am câștigat. Hai să vedem ce nu mai este, nu mai vreau Free Fire. Hai să votăm o mapă nouă. Asta, n-am jucat în viața mea pe mapa asta. Ok. A ieșit, da. Mă fac altul. Știți mapa, a fost și în episodul anterior. O răsc, am un loc atât de bun pe ea, dar nu mă găsește nimeni decât de cele mai multe ori. Fiind White-ul și episodul trecut m-am făcut White-ul. Unde e acoperișul ăla? Unde e, bă? Uite-l, a ieșit, gata. Imediat o să câștigăm meciul, băieți. Știți în episodul anterior unde l-am găsit eu pe tipul ăla? Lână, uite, acolo mă ascund eu. Uite, aici și bam. O să mă ascund fix aici. Ok, hai să dăm și noi cu un taunt. N-am avut nimeni, nu? Ok. Da, trebuie să fie măcar un meci liniștit după atâta aventură. L-avem pe domnul cu lentilă la ochi. Salut! Nu sări aici că, dă-te de aici. Te rog, bă, ce prostenache ăsta. Dă-te de aici că o să ne vadă. Idiotule, n-ai unde să te pui. S-a pus... Nu, că idiot. Nu, ieși. Da, ieși, bă, ieși. Omul ăsta e... Uită-te la el, mă, dă de gol. Îi scriu pe chat. Bro, dacă nu mă lași să scriu pe chat. Nu s-a dus. A plecat? E mai bine că a plecat. Ok, sunt 2 sick. Sunt 2 sicker, 14 hider. Ok, dar totuși meciul ăla care a fost cel mai aventurier meci pe care l-am avut în viața mea, bro. Deci nu am putut efectiv să mai găsesc un asemenea meci. Ăsta vine aici, nu? Shut the fuck up. Uită-te la el, e ăla care venise acolo lângă mine. Eu l-am omorât, nu? Nu, el l-a omorât. Fuck you, man. Am zis că de ce nu mai mult. Mamă, păi bă, nene, mă. What? Mori. Am făcut și un kill, hai că e bine, dar am dat în telefonul ăsta mai ok. Acolo așa era. Astea nu știu, nu-mi pasă, oricum pierdem. Puteai să te faci, nu știu, da, puteai, bă.
Păi asta e așa, dar nu e ăsta, n-are cum. Uh, puteai să te faci scară. Nu cred că puteai să te faci scară. Ok, noi pe aici nimic, noi și noi, nimeni. Nu mai e nicio lână. Mai e un andesit. Hai să vedem noi. Stai, că eu cunosc mapa, știu mapa asta. Nu, aici nu e nimeni. Da. Hai să mă mai duc în locul unde știu că sunt desit. Nu e nimeni nici aici. O să pierdem. O să pierdem 100% sicării, o să pierdem noi sicării. Nu e nimeni. Nu. Deci nu cred că te puteți să te faci blocul ăla. Bookshelf-uri mai sunt? Da, unde stă? Mai e un bookshelf. Da, nu e. Noi două. Mamă, pot să-l prind. Haide, aruncă-te. A câștigat ceau, nu pot să cred. Unde mai erau ăștia ascunși? Habar nu am, dar... Da, cam aici ne oprim și noi cu acest episod, un episod troll în care am și câștigat un meci, am și pierdut un meci, eu am fost Cosmin. Pa!